căsătorie fericită înseamnă să te îndrăgostești de mai multe ori, dar întotdeauna de aceeași persoană. Nu există o ocazie mai bună pentru a străluci decât propria nuntă. O întâmplare ciudată a avut loc atunci când, în timpul petrecerii de la nunta sa, Mirele a dispărut cu plicul în care se aflau toți banii. Bărbatul a decis să se mai bucure puțin de libertate înainte de a începe viața matrimonială, cheltuind o bună parte din banii pe care cuplul i-a primit cadou de la invitați. Când s-a întors la restaurant, unchiul Miresei i-ar fi reproșat că a furat banii făcuți cadou. De la violența verbală la cea fizică a fost doar un pas. Cei doi s-au luat la bătaie de față cu toți nuntașii. În timp ce rudele se chinuiau să-i despartă pe cei doi dueliști, proprietarii au chemat forțele de ordine. Amândoi au fost duși la secție pentru a da explicații, iar Mirele s-a ales și cu 3 zile de spitalizare. Cea mai frumoasă zi din viața unei femei este ziua în care se căsătorește. Mulți nu mai cred în familie, în longevitatea ei și ce înseamnă această celulă simplă, care stă la baza integrității și sănătății unei societăți. În ziua în care ne căsătorim, ne jurăm fiecare, dar și împreună, că vom încerca, ne vom strădui și vom reuși să creștem în aceeași direcție, rămânând ca doar moartea să ne mai abată. Pentru un timp, de la acest scop sublim, acela de a ne iubi într-un infinit. Este atât de frumos să crezi într-un vis, dar și mai frumos este să vezi că oamenii gustă porții mari din fericirea ta, a mirilor, cei sărbătoriți în acea zi.